Cât trăim pe acest pământ, mai avem un lucru sfânt. O câmpie, un sat natal, o clopotniță pe deal. Cât avem o țară sfântă și un nai care mai cântă. Cât părinții vii ne sunt, mai există ceva sfânt. Stimați Constantin, prilejul pe ramul satului Sătăclie, nașterea Maicii Domnului, mă adresez cele mai sincere felicitări, urări de bine, noroc, sănătate și bucurie. Hramul satului este ziua în care, în casa moldoveanului, se adună prietenii, rudele și toți cei dragi pentru a se bucura împreună de cele realizate de sănătate și bunăstare. Însă, din păcate, anul acesta nu putem sărbători împreună din cauza situației create. Doresc ca împreună să contribuim la prosperarea satului natal și ca în casele dumneavoastră să predomine pacea și bunăstarea. La mulți ani, Sătăclie! Trecutul ține minte, mai există lucruri sfinte.